mândră, Tu m-ai dat multă o sănătate. De cine când a plecat mai mult dorul m-a apucat, satul grăgină mănădră. Parcă văd precinii mei, mă, cum am petreșeam cu ei, mă. Le cântam pe la porciriță, mândriline da goriță, satul grăgină mănădră. De-atunci vremea a trecut, mă, satul nu ce zăuit, mă. Chiar dacă am plecat de acasă, dorul de răcire m-a grăgină mănădră. Luminându-i și focul a fost rodor de nouă, care i-a luminat și flacără purtătoare de ploaie, prin care am primit darul, prin foc și prin apă. Lumina Mântuitorului a venit și lumea a luminat. Cel ce a putut împărați mari în viață este mila Lui, Cel ce a omorât împărați tari în viață este mila Lui, pe Sion împăratul amoreilor în viață este mila Lui, și pe om împăratul Vasaanului în viață este mila Lui, și ne-a dat pământul lor moștenire în viață este mila Lui, moștenire lui Israel în viață este mila Lui, că smerenia noastră și-a adus aminte de noi toți în viață este mila Lui, și ne-a izbăvit pe noi de vremanii noștri în viață este mila Lui. Cel ce dă hrană la toți Sfântul în viață și mila Lui, lăudat pe Dumnezeul Cerului în viață și mila Lui. Aleluia! Cerurile cu slavă
cu pace. Mărire ție, Treime Sfântă, Părinte, Cuvântule și Duhule Sfinte. Câți în Hristos v-ați botezat, în Hristos v-ați și îmbrăcat. Și pentru ca să ne veniți și noi ascultați Sfânta Evanghelie pe Domnul Dumnezeul nostru să-L rugăm. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește. Înțelepciune trebuie să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor și Duhului Tău. Din Sfânta Evanghelie de la Ioan citire. Mărire ție, Doamne, mărire ție. Să luăm aminte în ziua cea din tâia săptămânii, când s-a înserat și ușile erau încuiate, acolo unde se aflau ucenicii adunați de frica iudeilor, a venit Iisus, a stat în mijlocul lor și le-a zis: pace vouă. Și după acest cuvânt le-a arătat mâinile și coasta sa. Deci s-au bucurat ucenicii văzând că este Domnul. Atunci le-a zis Iisus iarăși: pace vouă. Precum a trimis pe mine Tatăl, vă trimit și eu pe voi. Și grăind aceasta a suflat asupra lor și le-a zis: luați Duh Sfânt, cărora veți ierta păcatele, le vor fi iertate, și cărora le veți ține ținute vor fi. Slavă ție, Doamne, slavă ție. Și prin Fiul ai venit la ucenici și cei necărturați. Mântuiește pe cei ce te-au cunoscut pe tine, Dumnezeu, și sfințește Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lumină este Tatăl, lumină este Cuvântul, lumină și Sfântul Duh, care a fost trimis apostolilor în limbi de foc. Și prin și toată lumea se luminează. Pe Sfânt
ești cuvântat, Doamne, Dumnezeul părinților noștri, și lăudat și preamărit este numele Tău în veci. Amin. Fie, Doamne, mila Ta spre noi, precum am nădăjduit întru Tine. Bine ești cuvântat, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Binecuvântat ești, Doamne, învață-ne pe noi îndreptările Tale. Doamne, stăpâne-te cu două neam și neam, chemătim, Doamne, miluiește-mă. Vindecă sufletul meu, Doamne, și mine. Doamne, la Tine am străbat, învață-mă să fac voia Ta, că Tu ești Dumnezeu. Că la Tine este izvorul vieții, într-o lumina Ta vom vedea
și mâine să se deruleze aici această sărbătoare a fiii satului Oarda, cum spune domnul primar, că a numit așa Oarda, ca să fim împreună cu toții, ei din sus și ei din jos. Din partea Consiliului Județean Alba veți putea să admirați aici două expoziții foarte frumoase și despre prima, care ne duce cu mult în spate în rădăcinile istorice ale acestei localități, o localitate cu un puternic ecou istoric, am să-i rog pe colegii mei de la Muzeul Național al Unirii din Alba Iulia, o instituție în care lucrează și mulți ordeni și au lucrat și înainte, și o să ne vorbească directorul, managerul Muzeului Național al Unirii din Alba Iulia, domnul Gabriel Rustoiu, doctor în științe. Preacucernici părinți, domnule primar, domnule vicepreședinte al Consiliului Județean Alba, domnul Marius Hațegan, domnilor viceprimari, domnilor consilieri, domnule administrator public al județului Alba, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, dragi gazde. Am să încerc să prezint câteva lucruri despre istoria străveche și veche a Oardei. Când eram student, din literatura de specialitate am rămas puțin mirat că zona municipiului Alba Iulia era foarte bine cunoscută, dar zona înconjurătoare aproape deloc. Nimic nu-i mai frumos decât să fii acasă, în casa ta cu tindă, veche, joasă, la sfinte sărbători, la vreo pomeană, la sfânta slujbă, când să stai în strană, să auzi o liturghie, o priceaznă, la nuntă în neam, botez, la îngropăciune, să spui și tu în gând rugăciune, și în față la altarul îmbătrânit amirosind a smirnă, scorojit, iertări să-ți ceri din inimă pornite, că în vremile acestea rătăcite, aici, în cuibul ăst de veșnicie, lăsatul ți-ai de acum sfânta-ți pruncie, și tot ce satul tău mi te-a învățat, să viețuiești ca om în preacurat. Tu mi te-ai dus în lumea-ți păcătoasă să scapi de sapă și de greaua coasă, să te domnești pe acol la școli înalte, să te adăpi cu vise mari, deșarte, să minți, să păcălești, să faci avere, să ajungi în fală și să ai putere, să fii în turma aceea amăgită ce merge pe cărarea rătăcită. Ce-ai câștigat plecând atunci de acasă, în lumea aceea hâdă, mincinoasă? Un pic de bunăstare și avere, de fală poate și ceva putere, de iude ce te sapă pe la spate, de nărăvit în relele păcate, de îndepărtat de cerurile sfinte, de nu mai ești ce ai fost.
Al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Se binecuvintează holda aceasta cu harul Preasfântului Duh, prin stopirea cu aceasta pe sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh.